Salut tuturor! Bine ați venit sau revenit pe canalul meu. Mă numesc Nina și astăzi vă voi spune de ce voi pleca la vară pentru o lună întreagă în Canada. Despre ce este vorba, cât costă și toate detaliile le veți afla imediat. Probabil vă gândiți că ce caut o lună întreagă în Canada, nu mi-ajungea o săptămână, 2 săptămâni. Principalul motiv pentru care merg acolo pentru o perioadă atât de lungă este IFMSA. Ce este acest IFMSA? Ca traducere ar fi Federația Internațională a Asociațiilor Studenților Mediciniști din întreaga lume. Ce înseamnă mai exact? Ei bine, este vorba despre o federație, după cum îi spune și numele, care a adunat toate asociațiile studenților mediciniști din întreaga lume. Deci, Asociația Studenților Mediciniști din România, cu cea din Peru, Chile, Canada, America, Argentina, Spania, Polonia, toate țările s-au adunat și au format această mare federație. În cadrul federației se organizează tot felul de proiecte, de burse, iar la două dintre acestea voi participa și eu. Totul a început cu o bursă SCOPE. SCOPE este un departament din IFMSA care se ocupă cu schimburi între acești studenți din diferite țări, parte a Asociațiilor Studenților Mediciniști, care pleacă din centrul lor universitar în alte țări pentru o lună întreagă, pentru că acolo să facă practica într-un spital. Deci eu voi pleca pentru o lună în Canada pentru a lucra acolo într-un spital. Dar să o iau cu începutul. Tot a început în octombrie, când ofițerii locali de pe SCOPE au postat un anunț cum că ne invită să vedem ce țări sunt propuse anul acesta pentru schimb. Pentru că, da, în fiecare an sunt alte țări propuse și depinde de, am zis că trage la sorți, cumva nu știu foarte multe detalii despre acest lucru, dar în orice caz știu că în fiecare an sunt propuneri noi. Și foarte entuziasmată m-am dus și eu să văd ce țări sunt anul acesta. Au fost câteva care chiar mi-au atras atenția. În primul rând Canada, deci eu când am zis Canada eram, o, Doamne, Canada, era un visul meu să ajung acolo încă de când eram în clasa 1, cred că. A doua țară care mi-a atras atenția și pe care încă mi-o doream de anul trecut era China. Când am văzut că este China, am zis că, băi, dacă eu nu prin Canada, China sigur este a mea. Și a treia a fost Coreea de Sud, dar îmi plăcea foarte mult și Coreea de Sud. Chile, Peru, astea mi-au mai atras atenția și, mă rog, restul erau din Europa, dar mai erau, cred că, Mexic, Brazilia, din afara Europei. Undeva prin noiembrie s-au deschis aplicațiile care presupuneau trimiterea unui dosar. Se analizează toate dosarele, se stabilește câte un punctaj pentru fiecare candidat și se realizează un clasament cu toți participanți. Iar apoi, cred că undeva la 2 săptămâni după ce ne-am depus dosarul, s-a făcut marea alegere, ziua aceea de care va depinde vara ta. Ne-am adunat cu toți într-un amfiteatru, l-am luat și pe Alex cu mine ca să fie acolo, să mă susțină, să-mi poarte noroc. Și s-au scris pe 2 table toate țările care erau puse în joc. Iar primul din clasament venea și își încercuia o țară pe care și-o dorea. Primul venea al doilea din clasament și își alegea cea mai rămas, al treilea și tot așa. Eu, dacă nu mă înșel, am fost pe locul 5 anul acesta și am avut mare noroc că am prins Canada. Chiar nu mă așteptam și chiar eram pregătită să aleg China sau Coreea sau orice altceva dacă nu aș fi prins Canada. Și eram super entuziasmată. Apoi, următorii pași au fost să intru pe platforma IFMSA și să-mi aleg orașele în care vreau să merg și cele 4 opțiuni de specialități. Am prins chiar prima opțiune de oraș, Montreal, care de altfel este și capitala regiunii Quebec, și prima specializare, și anume psihiatria legală, pe care mi-o doream atât de mult. Era visul meu să merg acolo. Ce înseamnă psihiatrie legală? Poate mulți nu sunt familiari cu acest termen. Ei bine, psihiatria legală se ocupă cu oamenii care săvârșesc fapte ilegale, dar care nu au discernământ, deci care au o problemă psihiatrică și în loc să fie trimiși la închisoare, ca un om care are discernământ, sunt trimiși în niște centre speciale pentru ei, unde primesc și îngrijire psihiatrică. Deci, practic, eu îmi voi petrece vara într-un fel de închisoare, ca să spun așa, închisoare spital.
Chiar m-am uitat pe site să văd pe site-ul institutului unde voi lucra și mi s-a părut ireal cum arată acolo. Deci, în primul rând, toți cei internați acolo au piscină, au cursuri de olărit, de teatru, de muzică, teren de basket, de volei. Deci au foarte, foarte multe activități prin care să se recreeze și prin care totuși în același timp să facă terapie. Deci terapia prin pictură, terapia prin muzică, prin teatru, terapia prin sport. Un alt lucru pentru care sunt super entuziasmată este viața la cămine. În sfârșit voi avea posibilitatea să stau la cămin. Îmi doream, știu din anul întâi că îmi doream avea această fantezie cu căminul și mi se pare că viața la cămin te face să te simți cu adevărat student. Nu știu, poate greșesc, nu am stat niciodată, dar sunt foarte entuziasmată să merg acolo și să experimentez asta. În Montreal, căminele sunt în felul următor. Pe un palier sunt mai multe apartamente, iar în fiecare apartament sunt 4 camere sau 5 camere, 2 băi și o sufragerie și o bucătărie. Deci, practic, ca un apartament obișnuit de bloc. Iar în fiecare cameră sunt un pat dublu, un dulap și un birou. Iar în aceste camere stă câte o singură persoană. Deci, într-un apartament stau 4-5 persoane în funcție de numărul de camere, care trebuie să împartă 2 băi și o bucătărie și o sufragerie comună, iar intrarea în fiecare cameră se face cu cartelă, deci dacă tu nu vrei să fii deranjat de ceilalți colegi de apartament, nu trebuie să faci nicio problemă, pentru că dacă n-au cartela ta, nu poți intra în camera ta. Pe lângă aceste apartamente, mai sunt și locuri comune pentru toți cei cazați în cămin. De exemplu, într-o cameră am văzut că sunt mese de ping-pong și alte jocuri de societate, iar în altă încăpere este o sală de fitness, unde studenții pot să meargă să ridice greutăți, să alerge, să pedaleze o bicicletă, nu știu ce vor să mai facă ei la sală. Și sunt foarte entuziasmată, de-abia aștept să merg și să-i cunosc pe toți ceilalți studenți internaționali, pentru că nu voi fi singur acolo, vor mai fi din multe alte țări și vom conviețui pentru o lună întreagă. Capitolul taxe acum. Cât a costat proiectul? A costat 250 de euro, adică undeva la 1000 de lei, în care în acești bani a intrat cazarea la acest cămin de care vă ziceam pentru o lună întreagă, o masă pe zi și, evident, taxa proiectului în sine. Dar mie mi se pare 250 de euro pentru o lună întreagă chiar foarte, foarte ok. Avionul însă nu ți-l plătesc din cadrul asociației, a trebuit să-l plătesc singură, dar, nu știu, parcă este anul meu norocos pentru că anul acesta s-a băgat București-Montreal și București-Toronto direct, deci nu va trebui să fac nicio escală nicăieri, voi ajunge în doar 9 ore și 50 de minute, parcă așa era, direct în Montreal. Bun, am terminat cu prima parte, deci cu practica de vară. Acum o să vină o poveste amuzantă. În luna martie, cred că era, am văzut un anunț cu un alt proiect, tot de la IFMSA, numit Scora Exchange. După cum spune și numele, era un proiect propus de departamentul Scora. Acest departament este diferit față de Scope, evident, și este departamentul care se ocupă cu sexualitatea, cu educația sexuală, cu comunitatea LGBT, sănătatea maternală și cu bolile cu transmitere sexuală. Deci tot ce ține de sex este departamentul Scora. Scora Exchange este un proiect în care tot așa studenții din diferite centre universitare sunt trimiși în alte centre universitare din alte țări și acolo vor face tot felul de proiecte, dezbateri, activități pe teme de Scora. Și am văzut că anul acesta era și Canada printre țările propuse de Scora Exchange. Chiar Montreal era orașul în care aș fi putut să aplic, așa că am aplicat pe Scora Exchange ca participant și am trimis acolo o scrisoare de motivație, CV-ul, ce am mai trimis. A trebuit să răspund la niște întrebări, parcă cum este văzut comunitatea LGBT în România, cum este educația sexuală în România. Erau oricum mai multe întrebări la care am răspuns și am trimis entuziasmată dosarul. Dar după o lună, cred că au răspuns, știu că au răspuns destul de greu, am primit un răspuns negativ-pozitiv, ca să zic așa, adică jumătate negativ, jumătate pozitiv.
spunându-mi că nu am fost acceptată ca participant, dar vestea bună era că pot să fiu trainer. Mi s-a părut foarte ciudată, dar am zis ok, vreți să fiu trainer, o să fiu trainer. Și am luat-o ca pe provocare și am acceptat-o fără să stau pe gânduri. Astfel încât, după ce se termină pe scope, voi începe o nouă etapă și anume cea pe scora X. Planurile mele pentru Canada momentan sunt atât de complexe, vreau să văd tot ce se poate vedea, Montreal, Toronto, rezervații naturale care mi se par atât de superbe, cascadele acelea, pădurile, lacurile, munții, de-abia aștept. Cam asta a fost în mare ideea cu ce se va întâmpla la vară în Canada. Dacă v-a plăcut, vă rog din inimă să vă abonați pentru că ajută foarte mult canalul și să îi dați un like. Ne vedem data viitoare. Pa! Hei, mi-ai lăsat în comentarii destinația unde vrei să mergi la vară? Dacă nu, fă-o acum!